Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce gândește, ce simte, ce face și cum va fi toată povestea asta de triunghi amoros în următoarea perioadă, din momentul în care tu vezi citirea. Da? Și avem relația oficială, partea masculină, partea feminină și a treia persoană, amantul sau amanta, indiferent de situație. Hai să vedem despre ce e vorba. Și începem cu bărbatul, da? Aici poate să fie și un bărbat dacă ești femeie, dar aici e persoana care se împarte la doi. Hai să vedem ce gândește, ce simte și ce face în legătură cu situația asta. Wow! Persoana asta, în momentul de față, dorește foarte mult să-și clarifice această poveste, această situație. Se află într-o perioadă în care, pe de altă parte, spune că totul e la mâna destinului. Fix așa cum trebuie, așa vor fi lucrurile. Da? Deci nu știe ce să facă, efectiv. Nu știe cum să reacționeze, nu știe cum anume vor fi lucrurile aici între voi. Pe de o parte, se simte atras, e curios, e interesat, da? Această parte masculină de o a treia persoană. Pe de altă parte, nu știe cum anume să iasă din această relație în care este. Însă e cineva care lasă totul la voia destinului. Poate să fie cineva care chiar minte sau totuși se simte agitat. Să vedem ce simte. 10 de bâte. Persoana asta simte o apăsare foarte mare. Deci nu-i convine absolut deloc această situație. În special cu a treia persoană. Se simte agitat, are lupte, e gelos, acționează cumva. E foarte dificil pentru această persoană, această poveste în care vă aflați, pentru partea masculină principală. Da? Ce face? Caută soluții. Caută soluții. Face drumuri, comunică, stă singur, singură, meditează. Rațional, această persoană se simte foarte bine în povestea asta, însă emoțional este destul de afectat. Aici văd că ia lucrurile încet și sigur. Este teamă să nu greșească. Vrea să împace pe toată lumea. Simt aici că e ca și cum vrea o pauză de la tot și vrea să se gândească serios la ce are de făcut. Simte un inamic în persoana oficială, în partener. Hai să vedem acum energia feminină principală. Da. De cupe. Persoana asta se gândește să renunțe, să abandoneze. Și să știi că femeia care se află în această poveste, da? Persoana oficială din relație, poți să fii și tu, depinde de povestea în care te afli. Aici văd că această energie feminină își face tot felul de planuri, tot felul de strategii pentru a rezolva ceva anume. Fie se leagă de un copil, fie această persoană merge la un avocat sau se sfătuiește cu cineva, dar omul ăsta pregătește ceva, deci femeia asta chiar pregătește ceva aici. Ce simte? 8 de bâte. Se simte blocată. Pur și simplu, poate această femeie simte că nu îi se răspunde la mesaje sau simte că nu îi sunt luate în seamă vorbele, lucrurile. Persoana asta este dispusă să aștepte momentul oportun, momentul potrivit.
Este o relație veche aici la mijloc, simt, și este dificil ca cineva să se rupă. Ce face? Totuși mai văd o oarecare atracție din partea acestei femei, da, referitor la persoana principală. 10 de spade, păi persoana asta va închide ceva sau în momentul de față închide ceva, suferă foarte mult lumea, deci e clar. Persoana asta închide ceva. Ce face? 6 de bâte, pentru că vrea o victorie, vrea să iasă victorioasă din povestea asta. Și văd că va ieși. Va ieși moartea, dar în multe cazuri persoana asta se gândește mult să închidă, dar pregătește ceva. O legătură cu un Scorpion, zodia Taur, avem Gemeni, Balanță, Vărsător, mai văd. Deci această femeie care este oficiala din relație, să știi că închide ceva. Dar pregătește această chestie de mult timp. Caută dovezi, își strânge acolo ce are nevoie. Și văd că urmează să facă un drum. Hai să vedem pentru cea de-a treia persoană, amantul sau amanta. Hai să vedem ce gândește cea de-a treia persoană. Bun, cea de-a treia persoană s-a săturat de povestea asta, nu știe ce să facă. Cea de-a treia persoană se gândește serios să renunțe la relație. Se gândește serios. Posibil chiar cea de-a treia persoană să se gândească că este mințită, că este înșelată. Mai văd că cea de-a treia persoană se mai și gândește să cunoască pe altcineva. Își dă seama de valoarea pe care o are. Soarele, deci își dorește să iasă învingătoare din povestea asta. Își conștientizează valoarea și trece printr-o perioadă în care și-a revenit sau își revine cea de-a treia persoană, deci amantul, amanta sau relația neoficială. Persoana asta își dă seama de valoarea pe care o are și văd aici că urmează să facă niște demersuri în acest sens. Se gândește la un copil această persoană, se gândește la o viață împreună. Să vedem ce simte. Păi se simte amenințată, e agitată, s-a săturat aici, da? E o agitație legată de această indecizie. Este o persoană care a mai suferit, fie a mai fost implicată în astfel de chestii, fie cea de-a treia persoană de aici a suferit foarte mult în trecut și a mai avut relații eșuate. Și parcă este teamă să nu fie iarăși în povestea asta. Mai văd că, nu știu, simte faptul că suferă în momentul de față și nu mai vrea. Suferă foarte mult privind acest triunghi amoros. Persoana asta suferă pentru că acești doi oameni au activități comune sau pentru că fac ceva anume. Suferă în general, da, pentru această poveste și vrea foarte mult să clarifice situația. Și uneori plânge, e supărat. Să vedem ce face această persoană. Eremitul. Persoana asta alege să nu comunice foarte mult. Rămâne mai mult singur sau singură. Poate vrea să stea singură o perioadă. Regina de bâte, regele de bâte. Wow! Bun, în unele cazuri simt aici că cea de-a treia persoană se mai gândește la cineva sau vrea să mai cunoască pe cineva. Și atunci, în acest context, să știi că sunt șanse să întâlnească. Avem regina de bâte, regele de bâte. O legătură puternică aici cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător. Persoana asta vrea ceva practic. Spune, bun, dar vreau practic, vreau o dovadă, vreau să facem, nu doar să discutăm. E o persoană foarte hotărâtă, care tare tind eu să cred că se gândește serios să plece dintr-o situație, să abandoneze, dar abandonul va fi foarte brusc. Dacă ești bărbat și te interesează o astfel de relație, vezi că cea de-a treia persoană, da? Relația neoficială, persoana asta a obosit, s-a plictisit și te vei trezi că va pleca peste noapte. Dacă nu faci ceva, bineînțeles.
va pleca să caute împlinirea pentru că se simte singură, abandonată, se simte lăsată deoparte și va merge și va găsi această împlinire. Da. Hai să vedem acum ce urmează în povestea asta. În primul rând, văd că cea de-a treia persoană urmează să facă o călătorie, un drum sau se află la drum. Aici văd o suferință mare și o ceartă pentru partea masculină în viitorul apropiat. Mare suferință și mare ceartă și să vedem pentru femeia oficială, da? Da, e o situație din care persoana asta va ieși bine, se va simți puternică. Și să vedem care e viitorul relației, vreau aici, dintre partenerii oficiali. Ce urmează în relația asta? Wow, totul depinde de a treia persoană. Deci e altcineva. Parcă e o întâlnire aici, da? A treia persoană care, să știi că intervine. Dacă ești pleacă persoana asta, oricum intervine altcineva. Aici văd lucruri bune în casă, în familie, deci aici poate să fie o situație ciudată, dar văd că e o problemă fie de sănătatea unei persoane, la o zi sfântă, la o zi mare și e ceva legat de casă și de familie. Hai să vedem între cei doi cum vor fi lucrurile. Cum vor fi lucrurile. Aici văd multă răceală, da? Se vor clarifica treburile din punct de vedere oficial. Însă văd un sfârșit. Aici văd pe cineva care va face un drum sau cineva care va cunoaște o nouă persoană undeva la drum. Da? Și văd suferințe. Deci e posibil ca relația aceasta să se închidă, tocmai pentru că mai apare cineva. Da, oricum ar fi, mie aici mi-apare o schimbare, o mutare. Nici persoanele astea nu le văd neapărat să rămână împreună. Poate să spun că fac o călătorie împreună undeva, dar nu văd așa ceva. Mai apare altcineva, deci pleacă cineva, intră altcineva. Aici nu e o relație foarte stabilă, foarte sigură. Hai să vedem ce spune oracolul. Câte o carte pentru fiecare voi cere. Aici au ieșit două. Bun. În primul rând văd foarte multe provocări pentru cea de-a treia persoană și faptul că va reuși să le depășească. Partea masculină din relație principală va încerca să coopereze aici, va încerca să se învârte așa între două direcții, dar aici, uite, femeia care e oficială sau care e oficială în relație, uite, văd aici că va găsi o soluție în legătură cu această căsnicie. Da? Va găsi o soluție. Va găsi o dovadă, va găsi ceea ce își dorește. Să mai văd și un mesaj din partea îngerilor pentru fiecare. Da, aici mi-apare o nouă iubire, o nouă persoană poate să apară în viața acestui om. Da? Văd că acest bărbat, da, care e implicat sau persoana principală care e implicată va avea parte de niște conversații sincere care vor clarifica povestea și să vedem
Văd că această persoană trebuie să ierte și să învețe. Da? Cu siguranță aici au mai fost probleme. Poate cine știe vor încerca și vor face pace în unele cazuri, dar totuși văd că totuși este o decepție prea mare aici. Deci persoana asta poate va găsi cheia la această poveste și va pleca. Foarte curând aici se vor desfășura niște evenimente, niște discuții sincere. E ca și cum stați toți la masă și discutați ceva, stabiliți niște lucruri. Da. Undeva există o atracție de suflet pereche. Partea asta masculină din relație e foarte atras de cineva anume. Da? Însă, totuși, repet, eu aici văd o nouă iubire. Deci a treia persoană posibil chiar să mai cunoască pe cineva și să plece. Omul ăsta din mijloc, pentru el e dificil, adică stă și așteaptă, dar nu știu ce așteaptă. Iar a treia persoană pregătește ceva pentru că vrea să se elibereze din povestea asta. Da? Vrea să se ierte, vrea să învețe, vrea să meargă mai departe, pentru că va conștientiza că merită iubire. Deci aici lucrurile cam așa se vor întâmpla, doar că vor fi niște probleme legate de bani. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Dacă v-a plăcut o astfel de citire, lăsați-mi în comentarii, mai facem. Dacă nu v-a plăcut, nu mai facem. Vă mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că v-ați abonat. Dacă n-ați făcut-o deja, vă mulțumesc în avans pentru că sunt sigură că o veți face. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.